Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul să-ți transmită în acest moment, când tu ai găsit videoclipul sau atunci când ți-a fost trimis. Să vedem personal, da, în dragoste, familie, prieteni, bani, societate în general și surpriza. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza acestui pachet avem Împăratul, care este o energie de stabilitate, deci sunt niște reguli pe care tu ți le impui. Ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ceea ce îți dorești. Poți să fii și sub influența unei persoane cu autoritate asupra ta. Da? Este ca o provocare aici pe care tu reușești să o depășești. Este un moment de putere, deci cineva tace și face. O legătură văd cu zodia Berbec și zodia Leu. Judecata avem personal. Judecata vorbește clar aici, uite, despre un moment în care te revezi cu oameni dragi ție sau poate o veste importantă care apare în familie sau poate a apărut deja sau o veste legată de niște prieteni. Da? Mai văd și o revedere cu persoane foarte dragi ție. Ce urmează e faetonul, deci e ca o declarație aici de război sau e ca o declarație că mergi să rezolvi ceva, mergi să faci ceva. Ce mai văd aici este o legătură cu zodia Rac, dar și ideea aceasta că urmează poate să faci un drum important sau cineva vine către tine. Eu văd totuși o victorie, o bucurie foarte mare. Este ceva ce se petrece aici absolut fantastic. Da? Parcă cineva vine hotărât către tine sau hotărâtă, nu știu, poate e o femeie. Hai să vedem aici judecata, despre ce vrea să vorbească, ce vrea să zică judecata. Judecata a ieșit cu steaua, deci un adevăr care a ieșit la suprafață. Poate să însemne aici și un nou mod de a acționa, poate un mesaj, poate o știre. Avem regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. E ca un adevăr pentru suflet. E o veste aici care a apărut în trecutul apropiat sau poate chiar acum apare în viața ta și este o veste fie legată de zona medicală, fie este o veste foarte importantă pentru sufletul tău. Da? Faeton. Ok, faetonul a venit cu multe mesaje. Păi avem aici 5 de monede, 10 de spade și magicianul. Persoană, nu știu, supărată, abandonată, tristă, de un sfârșit. Magicianul vorbește și despre manipulare, dar și despre cineva care vrea să pună în practică un anumit lucru. Da? Un anumit lucru. Este o persoană aici poate puțin trădată sau o persoană care suferă sau poate cineva care e obosit. Da? Un drum cu oboseală. Sau o persoană care vine către tine și poate e obosită sau are o problemă. Uite, 10 de bâte, deci este o apăsare mare aici pe care cineva o are. Poate este cineva care are multe lucruri de făcut, dar și o persoană care, zic eu că este pregătită să iasă dintr-o apăsare mare, dintr-o situație tare ciudată. Ia să mai vedem o carte. 2 de spade, pajul de spade. Este cineva care parcă nu spune multe lucruri despre propria persoană, în schimb este cineva care e foarte curios aici. Da? În continuare, 4 de monede, justiția. Aici văd că este un moment în care ții foarte mult la banii tăi, la statutul tău și justiția vorbește despre o legătură cu zodia balanță pe care o ai, dar și despre o decizie importantă legată de bani sau legată de acte. Da? Unii dintre voi poate
încercați pe cât posibil să vă mențineți într-un anumit loc. Da? Ești foarte sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești. Nu vrei să renunți. Hai să vedem. 6 de monede, 4 de monede, scuze. 8 de cupe. E ca și cum nu vrei să renunți la ceva anume. 8 de cupe, 5 de cupe. Unii parcă vreți să lăsați în urmă ceva ce a durut, ceva ce nu a funcționat. 3 de spade, soarele. Parcă te încăpățânezi aici pentru un succes. E ca și cum, indiferent dacă apare un eșec, indiferent dacă ceva nu funcționează, pentru tine nu contează, e tot înainte, ai acest succes, ai această bucurie în mintea ta, ai această dorință de afirmare, de a, nu știu, de a avansa, da? Încât nimeni și nimic nu te oprește. Să vedem justiția. Ce zice? Marea Preoteasă, deci niște secrete aici pe care le afli. Privind o persoană vicleană, privind cineva care minte, poate este o persoană care fuge, cineva care încearcă să își urmărească aici interesul. Unii parcă aflați o veste despre un coleg sau despre o persoană din jurul vostru care nu vă place, da? Care vi se pare vouă ciudată. Dar pentru unii, parcă fie lăsați deoparte anumite activități pe care le aveți de făcut, tocmai pentru că primiți o propunere financiară, tocmai pentru că cineva vrea să se apropie de voi. Mai vreau o carte. 5 de spade. Aici este ca o nedreptate, da? Care mi-apare mie și care ține de bani sau ține de muncă, nu știu. Că cineva își urmărește interesul. Hai să vedem în continuare surpriza. Surpriza vine de la drum lung, de la distanță. E 2 de bâte și 5 de monede. Surpriza ține de o așteptare mare în legătură cu o problemă de sănătate. Sau surpriza vine printr-un abandon. Cineva abandonează ceva anume. Sau este vorba despre o hotărâre importantă care se ia aici pe termen lung și care ține de o problemă de sănătate sau ține de o problemă financiară. Să vedem 2 de bâte. Temperanța și regele de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar și zodia Săgetător. Surpriza este că cineva e ca și cum amână un drum sau cineva aici își face niște planuri, niște strategii și încearcă să găsească o soluție pe termen lung și foarte lung. Cinci de monede. Patru de monede, da, deci cineva aici care nu vrea să renunțe sau e foarte încăpățânat. Surpriza este, nu știu, o persoană care se simte încolțită, da? Sau cineva care ia atitudine privind un abandon, privind o situație anume. E regele ăsta de spade care are niște strategii, niște planuri pe care se pare că vrea să le pună în aplicare cu orice preț. Mai vreau o carte. 9 de monede, da? Uite, poate are legătură cu o sumă de bani, cu independența financiară a cuiva sau pur și simplu poate are legătură povestea asta cu un proiect. Doi de monede, pajul de monede.
Surpriza este că cineva aici, uite, parcă dă cu banul, da? Parcă riscă sau parcă, nu știu, încearcă omul ăsta fie să te convingă de un anumit lucru, fie încearcă să împace două persoane sau două situații. Hai să vedem ce spune Lenormandul în povestea asta. O scrisoare, deci surpriza este o scrisoare pe internet, niște mesaje, da? Sau niște vești care apar, care țin de un adevăr sau de o speranță mare și care, uite, parcă țin și de o ceartă, da? Sau o vreme rea, o discuție în contradictoriu, cineva tună și fulgeră aici. Și are legătură cu o alegere a cuiva. Deci cineva trebuie să facă o alegere. Și are legătură și cu niște minciuni. O alegere, niște minciuni, un prieten fidel și cineva care se simte atras de tine sau poate să fie aici o altă persoană. Tare ciudată. Deci poate niște vești ciudate legate de un prieten. Deci, nu știu, poate afli un adevăr despre un prieten, da? Afli, uite, că cineva a trădat, că cineva a mințit. Poate să fie și asta. Hai să vedem ce spune acest oracol. Oracolul zice așa că, uite, cineva ar spune: am nevoie de timp pentru a înțelege ce simt. Cineva îți va spune: am nevoie de timp, vreau puțină pauză, vreau să stau eu cu mine. Sper că ești bine fără mine, zice cineva. Și mai avem o carte, și anume, care zice: vorbește-mi. Deci persoana asta vrea să vorbească cu tine, vrea să discutați, vrea să clarificați o anumită situație, da? Și încă un mesaj important, atenție. Mi-a fost teamă să nu mă părăsești. Deci un mesaj important. Uite, luăm și din acest oracol, dar eu cred că e vorba de un adevăr pe care îl afli în legătură cu cineva. Deci sunt niște informații care te lasă destul de surprins. S-a întors o carte, dar nu știu dacă o găsesc. Ia să vedem. Da, am găsit-o. Deci, văd o persoană care vrea neapărat să fie în control și fie este cineva care se opune unei schimbări, fie este cineva care vrea neapărat o schimbare. Și avem iubire, o nouă iubire, noroc, bani, acceptare și excentric. Și cineva gelos, mai văd aici. Este vorba și despre o persoană căreia îi place foarte mult libertatea. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă dorești și tu o analiză pentru sufletul tău, găsești oricând cu drag gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.